Rugăciune care se citește în fiecare post. Nădejde tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe, Dumnezeul nostru, cel ce mai înainte întocmi prin legea ta cea veche și cea nouă, aceste zile de post, la care ne-ai învrednicit să ajungem acum, pe tine te lăudăm și ție ne rugăm, întărește-ne cu puterea ta, ca să ne nevoim întru ele cu sârguință, spre mărirea numelui tău celui sfânt și spre iertarea păcatelor noastre, spre omorârea patimilor și biruința asupra păcatului, ca împreună cu tine răstignindu-ne și îngropându-ne, să ne ridicăm din faptele cele de moarte și să petrecem cu bună plăcere înaintea ta întru toate zilele vieții noastre. Că ție ți se cuvine a ne milui și a ne mântui pe noi, Hristoase Dumnezeule, și ție slavă înălțăm împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și prea sfântului și bunului și de viață făcătorului tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.